Adică întrebarea lui, nu? De la 5 ani. Și tot eu am răspuns. În China am fost socotit de unul care a dezertat la cultura occidentală. Chiar acolo am mai stat prin pușcării, o leacă, l-au învățat, l-au sușit în dreapta, în stânga și pe urmă a scăpat. Și îl judecau că a dezertat la cultura occidentală. Eu însumi mă socoteam cosmopolit. Mai târziu în Occident am decis să fiu un dezertor. Iar azi, oare chiar să nu pot găsi o altă definiție? Pentru că studenții au fost nemulțumiți. Doar așteptaseră un răspuns. Nu o deconstrucție, adică să deconstruiască. Așteptau să construim. În afară de asta, îmi pusesem întrebările pline de simpatie pentru mine și ei. Și atunci, de ce căutam să rămân atât de distant? Aici vă rog să fiu cu multă luare aminte. Mereu căutam, auziți, căutam ce? Căutam căldură și nu-mi dorisem niciodată să-mi dizolv sinele. Reținem aceste două expresii. Căutam căldură. Cine îți dă căldura? Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Și nu dorisem să-mi dizolv sinele. Ce sunt o seamă de curente tocmai orientale, yoga și celelalte. Nu simțim noi cum se dizolvă sinele, pentru că se contopește, nu? În atma, în sunetul universal. Ori simțea din adânc și e revelator, iubiților. Acest om, cum de la 5 ani, atât de sensibil era, cine sunt eu, și cum a reținut el cum la 2 ani strigătul surorii lui. Și că el, tot căutând, întâi, sinele lui, nemuritorul din el și împlinirea sinelui lui, și să simte căldură, căldura Duhului, căldura dumnezeiască, căldura mirelui divin, dacă vreți. Aceste două, repet, revelator orice cuvânt al lui. E o mărturie a unui tânăr, acum mai vârstnic, 47 de ani, dar tot în plină viață, deci. Și cu această căutare în Occident, nu? Era în Olanda, și apoi o fi tot de atunci, de acolo, de și scrie articolul ăsta. Într-o seară rece, umedă, de septembrie, ceva mai în urmă, am avut ocazia să-l întâlnesc pe scriitorul olandez Rudi Kuschbroek, un scriitor cunoscut. Acum eu era cel ce punea aceleași întrebări, ca și studenții. Mai întâi am zis, uite frate, uite domnule scriitor, sunt ca o pasăre călătoare ce târjește să zboare într-o țară caldă. Că sunt în căutare, o țară caldă, să-mi dea căldura inimii, acea duhovnicească, acea neperitoare. O clipă te rog, i-a spus scriitorul, o asemenea țară nu există. A rămas șocat. Dar am cuimăcit, spune el. Poate că ar fi trebuit să mă exprim altfel. Ei, să zic așa, dacă aș fi o pasăre călătoare, cum rândunelele, nu? Merg în țările calde. Și și noi cu poetul, vezi, rândunelele se duc. Se scudră frunza de nu, și mai departe. Ei, o pasăre călătoare. Ca o pasăre, nu ca un om, măcar ca o pasăre. Atunci aș găsi o asemenea țară, caldă. Cu siguranță chiar m-aș profezi că nu, nici păsările n-ar mai găsi o țară în care să domească căldura. Adică toată natura a fost răscolită, răcită, desfigurată de om. Și în acel moment mi-a devenit limpede că sentimentul meu provenea nu dintr-o țară oarecare, ci din trecut. Și acesta este cuvânt adânc. Noi știm, a privi în profunzime ce înseamnă? A privi la origine. Deci, în trecut. La ei, la chinezi, Confucius, reformator, el spunea, și învățătura mea nu este a mea, ci o vă îndrept la străbuni. La străbuni, la strămoși.
de la revelație care au primit-o ei, cea primordială. Și atunci și el, ca chinez, observați, dar ca om, ciupatic așa ar trebui. Nu găsim o țară acum, dar măcar în trecut, sentimentul provenea dintr-o altă țară, din trecut. Și a zis el, auziți aici cuvântul ultim, poate că a existat un răspuns cândva pe vremuri. Și răspunsul scriitorului olandez, din apus. Nu, a spus scriitorul Gorgo. Un răspuns n-a existat niciodată. Rămâi uluit. Răspunsul în care să simți sinele tău, care în el o crecete divină și că caută căldura luminii și iubirii, să spui că n-ai stat niciodată, atunci nu cu adevărat sunt niște suflete moarte. Un răsăritan scris de altă Gogol, suflete moarte, nu un apusean. Ori marea întrebare, iubiților, există această țară, această lume pe care a iubit-o Dumnezeu, pentru care s-a jertfit, în care să-ți simți sinele tău cu inel de logodă divină, cum a simțit Sfânta Ecaterina, pe care o să o prăznuim săptămâna aceasta, în luna aceasta, la 25 noiembrie. Sfânta Ecaterina, care poartă știți, precum inelul mirelui ceresc. Când merge cineva la muntele Sinai, la Mănăstirea Sfântă Ecaterina, și eu am fost la Decernie, totdeauna fiecare zi se-mi scoase moașă Sfântă Ecaterina, în murmurul troparului, Mielușaua ta, Iisuse, strigă cu mare glas, pe tine, mirul meu, te iubești, pentru tine pătimesc. Și mor împreună cu tine, ca să-și învieze împreună cu tine. Și fiecare din închinători sărută mâna atât de delicată a Sfintei Ecaterina și primește inelul ei. Și primește în deci. Nevastă mea poartă și acum. Eu îl țin așa, la un loc de respect. Dar l-am și eu. Știți care e taina ei? Pentru că toți suntem acum așa la sfătuire sfântă. Mai îngăduiți, zice, nu? Sfânta Ecaterina, tânără, fiică de neam imperial, 18 ani, ne aflăm pe la anii 303, 304, după Hristos. Și Sfânta Ecaterina, iubiților, în Alexandria, acolo unde de tânără, din copilăria ei, la 10-12 ani, acolo te maturizezi, soarecar, soare de Marie Ghipteanca, care la 12 ani până la 29 de ani, sărmana a trecut prin ce a trecut, știți toți. Și nu e nevoie să trecem și noi. Și a învățat filozofia timpului, atât de înțeleaptă încât întrecea pe filosofi. Nu se mărita. Ea punea condiții pentru măritiși, 4 condiții. Să găsească un mire de mai bun neam decât ea, mai bogat decât ea, mai frumos decât ea și mai învățat decât ea. Greu să găsești un asemenea mire. De mai bun neam era din neamul împărătesc, mai bogat pe împărații avea bogății atunci a țării întregi. Frumos era de o frumusețe negrăită până la 18 ani. Și învățată, știa toată filozofia timpului. Și părinții erau mâhniți. Și atunci mama ei s-a dus la un preot, un călugăr. Și a spus, ce mă fac eu cu fata mea? Cum să duc și în ziua de astăzi la preot? Pentru măritiși, pentru o trebuință oarecare, nu? Ca din lumea. Și călugărul a spus, eu știu un asemenea mire. Eu știu. Care și mai frumos, și mai deșert, și mai bogat, din ea mai mare decât ea. Dar să vedem dacă ea să fie de acord. Să ne rugăm pentru ea. Să ne rugăm pentru ea. Și au început să roage.
Și Caterina are un vis. Și o vede pe Maica Domnului și Mântuitorul. Dar Mântuitorul nu privea la ea. Și Maica Domnului spune Mântuitorul, uite, fiica Caterina, ce luminată vreau să... Nu, e întunecat. Se duce și atunci mama după visul ăsta spune preotului, păi ce trebuie să facă? A, uite, să se boteze. Și dacă s-a botezat ea, atunci Mântuitorul a privit-o cu ochii lui de lumină și iubire și a pus inelul în lege. De acolo e tradiția aceasta a inelului de la Sfânta Ecaterina. Logodna ei cu mirele Hristos. Ei bine, iată că Sfânta Ecaterina a descoperit această țară. Această țară caldă, luminoasă. Ați auzit scriitorul de adineauri. N-ai stat niciodată. Să mergi zi, Doamne, Doamne, Doamne. Iubiților, am să închei cuvântul în seara asta, odată cu mărturia Sfintei Ecaterina, cu altă mărturie, mai din vremea noastră, a unui om duhovnicesc, anume experiența lui duhovnicească, iubiților. Logodna lui, simțirea căldurii, luminii și iubirii de bine. Acum, de încheiere, să răspundem cu adevărat la întrebarea domnului Drăganu Radu Cristian. Ia că îi dau și eu, dacă el și-a scris numele, îl dau și eu. Nu se supără. Dumnezeu are toată puterea. De ce trebuie să-L iubim? Iubiților, problema cea mai adâncă, repede, cea mai adâncă, este nu aceea că îl iubesc eu pe Dumnezeu. Nu. Sau să-L iubesc eu, ci să simt iubirea lui Dumnezeu în mine. Asta e problema capitală. Să simt, deci, căldura iubirii, să simt altă sus țara de care întreabă scriitorul acesta. Țara căldurii, țara luminii de bine. Deschidem aici, iubiților, problema, repet, capitală. De ce capitală? Pentru că noi înșine așa plecăm în gândirea și în demersul nostru. Și anume, să iubești pe Dumnezeu tot din toată inima ta, tot cu și toate puterea ta, pe aproape ca pe tine însuți. Asta era în Vechiul Testament. În Noul Testament ce a spus Mântuitorul? Ce a spus? Așa să vă iubiți unii pe alții, precum eu v-am iubit pe voi. Ce spune aceasta? Mai ales că observați, înainte de a rosti cuvântul acesta, Mântuitorul spune: poruncă nouă dau vouă, să vă iubiți unul pe altul. Poruncă nouă, porunca iubirii. Păi iubirea a fost, iată, și în Vechiul Testament. A fost și în Vechiul Testament, să știți. Aici sunt tineri, ei s-o știe ca elevi sau ca studenți. Noi s-o știm, de asemenea, ca niște drept credincioși. În Vechiul Testament, în două locuri, e vorba de iubirea. Iubirea se vede pe aproape ca pe tine însuți, se găsește la cartea Levitic, capitolul 19, versetul 18. Se rog că nu știu uneori nici și studenții. De aceea vi-l pomenesc. Ia, să-L iubești pe Dumnezeu din toată inima ta, toată puterea ta. Găsim la Deuteronom, capitolul 6, versetul 5. Mântuitorul a reprodus aceste două iubiri, două dimensiuni ale iubirii, când l-au întrebat cărturari, farisei, învățătorii, care e cea mai mare poruncă din lege? Din lege, observați. Și al Mântuitorul a spus: să iubești pe Dumnezeu în toată inima ta, puterea ta, cu tot virtutea ta, și pe aproape ca pe tine însuți. Deci a doua asemenea acesteia. Și a zis, în aceste două porunci se află toată legea și prorocii. Observați, de ce a zis Mântuitorul? În aceste două, legea și prorocii. Adică până aici a mers. Pentru că în Hristos iubirea se schimbă. Și adineauri vă grăia. Poruncă nouă dau vouă. Să vă iubiți unul pe altul. Cum? Cum se schimbă iubirea? Vă spuneam adineauri. Așa să vă iubiți unul pe altul. Precum eu v-am iubit pe voi. Deci modelul nu mai sunt eu. Când zic
să iubești pe aproape ca pe tine însuți, înseamnă că tu însuți ești un fel de model. Da, poți, Dumnezeu sau eu putem fi model de iubire? Păi Sfinții spun că eu păcătuiesc, nu mă iubesc nici pe mine. Și atunci, în Hristos,